Bine v-a găsit, dragi români, iată, suntem în direct la vestitul lui necunoscut Daniel Teodorescu. Să vedem ce părere au colegii de ce despre tema sa. Să avem și proiești handicapați. Ia să vedem. Bună seara! Ce părere aveți de la muzică? Am fost foarte bun. Așa, mergem mai departe. Bună seara! Ce părere aveți la muzică? Ce părere? Iată se aude că vine preotul să luăm parte la această slujbă nemaipomenită. Luați un loc. Doamne! Ia și microfonul! Nu te treacu să te ia de aici! După cum se vede, acesta trăi bine, domnul Coane. A avut o viață bună, dă-mi din nasul. M-a pula mână. O să vă las un moment de bună fete acesta care a murit din păcate, Dumnezeu să te A venit și masa să moară eu! Sârba, băi, sârba! Cine trag mâna, mă? Nu trezește-te, măi, mamă, mă! Bagă sârba, mă, bro. Ești, intră cu ea. Intră cu sârba. Plânge bani asta! Aaaa! Plânge bani! Băi, mamă! E mult de viață la poate? Băi, mamă! Am la pălăria mea. Iiii, auzi, flăciu! Ce aici, mă, mă? Mă, de aici, mă! Am murit de drept! Ce, mă? Lăsați mă, pula, mă! Plăiește, mă! Lasă-mă! Trezire, mă, făcut rasa, mă! Hai, mă! Eu te văd, nu pot avea plăntasă! Cred că nu mai știu! Stai, mă, nu mai știu! Nu mai știu! N-am murit, mă! Ia uzi, maică! Vă mulțumim, vă pup așa!